Domnilor, la dimineața de știri alături de mine Corina Diaconu, specialist în resurse umane. Bună dimineața! Bună dimineața! Doamna Diaconu, o întrebare. Aș dori să plecăm chiar de la ultima afirmație a consilierului guvernatorului Băncii Naționale, care spunea că din Uniunea Europeană, în România, există cel mai mic număr de oameni care muncesc, oameni în câmpul muncii, la 1000 de locuitori. Cât de alarmant este? Este extrem de alarmant, mai ales că România se luptă în continuare cu recesiunea economică, indiferent de cât de tehnice sunt sau nu datele. Este clar că sunt foarte mulți oameni care nu au loc de muncă și atunci, într-adevăr, o statistică de acest gen chiar ar trebui să ne îngrijoreze. Deci, am putea spune că există o legătură între recesiune și șomaj, în general, în ceea ce privește comportamentul angajatorilor? Cred că există o strânsă interdependență între toți acești factori economici. Categoric, șomajul are legătură cu recesiunea și toate acestea trebuie să ne îngrijoreze, pentru că se pare că nu depășim acest moment. Care ar trebui să fie comportamentul meu? Ce ar trebui să fac eu, șomerul de care stă de peste un an de zile acasă? Am postat CV-uri pe internet, m-am dus la mai multe interviuri. Acum văd deodată că România se află în recesiune tehnică. Depinde foarte mult de atitudinea oamenilor, pentru că o mare parte dintre ei s-au obișnuit pur și simplu să beneficieze de șomaj sau de alte ajutoare din partea statului și nu sunt atât de activi pe piața forței de muncă. Ideea este că trebuie să ne interesăm peste tot pe unde se poate de un loc de muncă, să depunem CV-uri peste tot, să mergem către agențiile de recrutare, la târgurile de joburi, direct către companii pur și simplu. În același timp, recesiune, dar și leul la minim istoric. Cum facem? Sunt foarte mulți angajatori care ne oferă un salariu în euro. Așa? L-au mai scăzut în ultima perioadă, a rămas neschimbat. Depinde foarte mult de ce s-a agreat la angajare, pentru că foarte multe companii, deși acordă salarii în euro, au stabilit încă de la început un curs pe anul respectiv și atunci oamenii nu sunt foarte afectați. Dacă asta nu se stabilește de la angajare, da, în condițiile în care euro crește și salariul nostru scade. Mai există totuși, doamna Diaconu, iată câteva domenii în care lucrurile stau destul de bine, salariile sunt foarte bune, putem spune, peste 1000 de euro. Rămâne domeniul IT, domeniul IT bancar. Așa este. Domeniul IT, așa cum am spus în nenumărate rânduri, nu a fost absolut deloc afectat de criză. Din contră, companiile caută în continuare personal. Cei care au astfel de specializări sunt asaltați încă din timpul facultății, așa că își permit să aibă în continuare pretenții foarte mari și să primească salarii mari. Foarte, foarte interesant, deși poate suna ca un mit, dar se pornește de la 1000 de euro în domeniul bancar, se poate ajunge la top management, adică unul dintre cei mai mari directori, dacă vreți, la sume cuprinse între 100.000 și 1.000.000 de euro pe an. Acestea sunt venituri care se câștigă per total. Nu ne raportăm aici la un salariu fix. Cu siguranță cei care se află în managementul de top al băncilor, pe lângă salariul fix, au foarte multe alte beneficii, o parte variabilă din profitul înregistrat, dar totuși nu se ajunge la sumele atât de mari pe care le-ați menționat, nu la noi în țară, la milioane de euro.